Azi și ne găsim la un nou episod din Nebunie. Acesta cred că e episodul 10 sau 11. Da, deci... Da, deci... Salut! Diana o să vină și ea, nu știu de unde a plecat, cred că la baie. Da, sună Diana. O să facem o serie, după ce termin acest videoclip, de ce ai face sau dacă nu, iarăși nebunii. Și s-ar putea să fac și de seară încă un videoclip. Și uite că vine și Diana. Salut! Da, deci am văzut că... Pardon. Am văzut că cineva s-a abonat la Diana și vreau să mai se aboneze și la mine. Câteva nume? Like-uri, 3 like-uri ca să... Știi câți abonați vreau eu? Câți are Ani de la lector de la A la Z? 22 de milioane. 1 milion, infiniți, dă-i naiba, sigur banii sunt aproape din toată România. Din toată România, dar ce să zicem și din toată țara? Da, din toată țara. Tot globul, pământesc. Unii nici nu înțelege ce spune. Da, poate să aibă traducere. Și să ne certăm, eu în următorul episod de Nebunie o să devin foarte haios, cum am devenit în videoclipurile de Diana. Da. Păi măcar, dar și tu ce mai faci? Da, eu și cu măsior, cum te cheamă, mama? Andrei, am făcut o farsă unei fete. Și eu am făcut cu 2 glasuri. Prima e, ce mai faceți, Neamarin? Și a doua, bună! De ce ai zis la lumea asta? Da, a fost haios. Da. Dar n-am vrut eu să fac Diana. Cum vrei? Păi tu nu ai zis, nu pe râși, facem. Nu m-ai răspuns. Nu știu ce mi-a mai spus. Da, apropo, mie mi foame. Și acum ce hotărâi? Să mănânci toate napolitanele? Da. Da, deci o să ne vedem la Da, un... mama. Aoleu, hai să... Ia, să facem acum un videoclip cu napolitană. Bună seara! Aici sunt napolitanele Nati. Nati, că e aproape mâncate. Așa, deci o să ne regăsim la un nou episod din Nebunie. Va fi o prezentare micuță ce o să facem în următorul episod. Da, deci acesta se va numi... Înainte să închidem, acest Andrei este îndrăgostit de mingea mea. Cea care am făcut din Nebunie, e punul. Da, acum o să facem iarăși cu ea. Da. Da, deci noi vă urăm... Du-te mai încoace. Sau eu mai încoace. Telefonul, du-te mai încolo. Așa, noi vă urăm. Bye, bye.